Imaginează-ți că ai fost într-o călătorie. Scrie un text narrativ de cel puțin 150 de cuvinte în care să prezinți o întâmplare petrecută în timpul acelei călătorii, incluzând o secvență dialogată și una descriptivă. Mare atenție la precizarea din final, compunerea nu va fi precedată de titlu sau de moto. Punctajul pentru redactare se acordă doar în cazul în care compunerea are minimum 150 de cuvinte și dezvoltă subiectul propus. Vă prezint un exemplu de compunere narrativă cu acest subiect. Bătea un vânt grăbit și rece în acea dimineață de august când am plecat împreună cu mama la București. Era o călătorie planificată de peste o lună. Gara era aproape pustie, aici-colo câțiva călători zgribuliți și 2 câini care cerșeau mâncare. Speram să prindem locuri cât mai bune în tren. Cu toate acestea, bilete la clasa 1 nu am mai găsit. Toate fuseseră cumpărate din Herculane. Ca de obicei ne-am mulțumit cu locurile de la clasa a 2-a. O oră am stat fără nicio companie, într-un vagon deschis în care singurul lucru care ne-a deranjat a fost mirosul grețos, iute, de toaletă publică, ce se simțea din când în când. Mi-am spus că am parte în sfârșit de o călătorie relaxantă, voi asculta muzică și îmi voi pune lucrurile peste tot în jurul meu. La un moment dat, parcă de nicăieri, lângă noi a apărut o mamă tânără, cu un copil de 4 ani. Veneau de departe, din Germania, cu destinația Iași. Nu peste mult timp să fi trecut o oră, un domn grav, înalt, cu ochelari și o doamnă voinică au început să se agite aproape de noi, căutându-și locurile. Aveau o mulțime de plase, mici și mari, aveau în jur de 65 de ani, iar locurile le aveau fix în fața noastră. Urcaseră din balota. Nimic nu anunța ceea ce avea să urmeze, o călătorie cu trenul ca un meci de box, ca un concert rock într-un azil, ca o furtună pe mare. Nu au trecut nici 2 ore și copilul, plictisit, se tot adresa pasagerului care îi putea fi bunic. Gulamale, gulamale. La orice replică a călătorului din fața lui, aceleași cuvinte. Mami, te rog să te liniștești, nu vrei să dormi? Nu vreau. Mai multe nu zicea. Mama lui tot încerca. Alune, sandwich, toaletă, apă, alune, sandwich, mașinuță. Nimic nu reușea să readucă liniștea micului pasager care, până atunci, ascultase cu minte conversația celor 2 soți. Sătul probabil de aceleași vorbe, dorea să pună capăt discuției dintre ei. Gula male se tot auzea de fiecare dată când vreunul dintre ei mai zicea câte ceva. E de la Pampers, se scuza mama. I-am pus Pampers să nu meargă la toaletă și o fi cald. Vezi, dacă-ți deschidea soră ta eram acasă, îți ungeam piciorul cu cremă, stăteai în pat, așa, mergem înapoi. Asta e, dacă deschidea, acum nu te mai durea piciorul, dădeam cu cremă și aceleași reproșuri, kilometri întregi. Din când în când femeia tresărea și verifica dacă mai are în bagaj rochia neagră. Ce cauți? Rochia? Las-o, las-o că este, zicea bărbatul, încercând să fie calm. Ți-e foame? A dat din cap, da, îi era foame. Rapid au apărut 2 franzele, un borcan de muștar, nu știu dacă de tecuci, și o bucată uriașă, jumătate de metru, de costiță afumată. Femeia rupea bucăți mari de pâine, le înmuia în borcanul de muștar, apoi le îndesa repede în gură, că tot mai era loc, înfunda între măsele, fără furculiță, bucăți grase de costiță tăiate în palmă de soț. După ce înghițea, parcă nemestecat, abisul gurii se deschidea din nou, ea mai rupea o bucată groasă de pâine, o îngălbenea cu muștar și o împingea cu poftă în adâncuri. Mesteca totul în viteză. Priveliștea era sinistră, am înghețat. Mă uitam uimită și mai că nu mi venea a crede. O masă luată pe genunchi la propriu, soțul cu cealaltă pâine la sub braț, cu plasa de rafie în poală, tăia și tot tăia din costiță. Ia cu pâine, își îndemna el soția, deși femeia dăduse gata franzela ei și rupsese o bucată și dintre lui. E bună? Da? Ia cu pâine. Gulamale! Se auzea și cel mic cu ochii la costița așezată pe genunchii bărbatului. Liniște nu a mai fost în compartiment. Deseori trenul staționa în câmp, minute în șir, fără să știm motivul. Femeia intra în panică și voia să coboare. Își pierduse răbdarea. Unde e plasa cu rochia? Este. Am ajuns? Nu.
Eu nu mai stau, gata, cobor, mă duc acasă, a spus femeia și vorbele ei au fost ca un declanșator pentru soțul, deja tulburat de masa copioasă. Nu a mai fost chip să-i oprească cineva, nici locul, nici oamenii din jur, nimic. Ea s-a ridicat furioasă. El a încercat să o oprească. O geantă a zburat spre el. O plasă de rafie a șuierat pe la urechea copilului. M-am înfipt în scaun. Dacă îmi pică ceva în cap, m-am gândit speriată. M-am uitat spre mama. Mă privea cu buzele strânse, fără să spună nimic. Gula male! Gula male! Nu cobor niciunde, tu nu vezi că merge trenul? Dă-mi ceasul. E ceasul meu. Avea dreptate sora mea când mi-a zis să nu te iau. Îți place să stai aici, că sunt numai femei, rângea ea. El a înjurat. Gula! Călătoria a fost de neuitat. Ar fi trebuit să dureze 8 ore. După 9 ore și jumătate de costiță, franzelă, rochie neagră, soră ta nu ne-a deschis și gula male, am ajuns la București amețită și cu o ușoară durere de cap. Probabil de la mirosul acela iritant, tulburător, un amestec suav de clasic și modern, miros de costiță afumată, muștar dulce și note florale de toaletă publică niciodată cu adevărat curățată. Cam atât despre acest subiect. La revedere!